Bună, eu sunt Răzvan și bine v-am găsit la un al doilea episod din Minecraft Survival Single Player. Între timp am fost puțin astăzi, puțină piatră off camera. Am pus la cop niște mâncărică. Mai nimic, așa. M-am pus astea într-un cufăr și am făcut aici un loc pentru o casă și am strâns puțin lemn pentru că astăzi vreau să ne construim și noi o casă așa frumoasă. Hai să vedem. Mi-am făcut și eu un cap, uite, deci nu după capul meu așa. Să ne apucăm. O să fac așa. Nu, pardon, nu e bine. Așa. Dați să rezolv aici. Gata. Gata, rezolvat. Și așa, vreau să fac fără colțuri. Așa, un model mai frumos. O să facem noapte, să mergem să ne culcăm. Așa. Am făcut somnul de frumusețe. Mai facem un rând. Tot ce să aranjez ceva pe aici. Oh, ce se întâmplă? Ciudat. Am făcut și acolo puțină, o mică fermă. Normal, am mai încercat să filmez, dar am avut o problemă, nu mă auzeam deloc. Și făcusem casa în episodul acela, dar am dărâmat casa și am zis să fac așa, să nu ziceți că am făcut prea multe off camera. Pardon. Așa, ne ajutăm de dirt. E bine așa. Da, că nu mai avem așa de mult, deci cred că mai facem doar așa și gata. Pac, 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 tac, tac, tac. Cam așa și acum o facem. Avem torțe, hai că avem să punem niște torțe pe aici. Pac, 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 punem aici, punem și pe la ușă.
să ne rămână și în plus, nu este nimic. Tac, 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 tac. Up. Și aici, așa. Tot așa cum ar fi de ușă, și colțuri. Nu este așa de ordonată, nu este nimic. Stai să pun 1, 2, 4 și aici o să vină la crafting table-ul, o să-l aduc. Așa. Cer scuze dacă fi spus, dar pe trece. O să umplem de finale. Adică doar partea de la și pătuțul. Punem aici. Și o să sară foarte mult acum. Pac. Iau ce pot. Le pun în cufăr și după aia le iau și pe celelalte. Tot ce am apucat. Și cam asta e și casa noastră. Așa, așa, am o ușă pe aici. Țac. Asta e să iau ce am nevoie, cam asta. Lopata, să o pun aici, asta. Așa. Dărtul iau. Lemnul, pun asta. Sămânțele, lasă-le. Și eu trebuie să mai fac încă un cufăr. Momentan, după aia o să ne facem și un chest room și cred că pe acolo, pe undeva. Așa, și astea. Dărtul, sabia asta că mai am nevoie. Ușa să o pun, să iau un pressure plate. Pac. Tac, și acum să pun glass pane-uri. Tac. Tac, aici e una. Bun, aici, nu e bine. Bun, o să mă pe ele, facem aici. Nu cred că vedeți de urât. Da, uitați aici e. Dar o să stop eu. E cam prea multe torțe. Lăsăm așa, mă în spate să stop. Așa. Și cam asta e și casa. Nu e una foarte mare. O să mai sparg din torțe pentru că sunt prea multe. O să las pe jos, dar de pe pereți o să le sparg. Adică de pe peretele ăsta. O să pun colțuri, tac, tac.
cam asta și cu episodul de azi. Mulțumesc că m-ați vizionat. Nu uitați de like, subscribe, coment pentru că mă ajută foarte mult și vă las pe data viitoare. Baftă!